Salutare, Alex și bine v-am găsit la prima emisiune noastră de mini game-uri, adică o să ne jucăm arena PvP, PvP cum se zice. Înainte de a începe videoclipul, v-aș ruga să apăsați butonul de like dacă vreți să continuăm această serie și haideți să începem să ne jucăm build-ul HC, pentru că ăsta e cel mai jucat. Să ne pregătim aici. Acum o să vedeți și cum mă descurc și la PvP, pentru că nu prea ați avut ce să vedeți la Crazy Worlds, la prezentarea aceea. Cu arcul ați văzut, sau nu știu dacă am filmat când ne jucăm Turf Wars, nu mai știu sigur. Ba da, sau nu, atunci a fost o încercare de filmare. Ok, trebuie să mâncăm neapărat un măr, pentru că așa se mănâncă. Ăla a nebunit cu un arc, noi trebuie să ne ducem pe el și a nebunit cu un arc. Bă, da, arc, nu ceva știe și el. De fapt și ea, o e fată, zice, ne bat, cine dă rectul. Ne alergă? Nu ne alergă, perfect. Da, dacă ai mai lăsat și tu arcul ăla puțin, ce bine ar fi. Cu rodul nu prea mă descurc eu. Da, acum e și dimineață și nu prea mă descurc nici la PvP acum, de apoi la arc și la... E dimineață și nu e bine pentru mine. O să ne cam directul. Fugi! Nu, gata. Știam, așa ne-am omorât și la Crazy Worlds, frate, ne-am picat din loc. Și n-am fost GG. Să mai... ne-a găsit perfect. Dar degeaba le pun pe asta, nu? Nu contează. Repede jur. Va, mi s-a mai de dimineață și nu prea pot să țin bine mouse-ul, ceva gen. N-am mâncat măr, Wow. Da, ce noroc am avut. Da, ce noroc. Nu știu ce pun ei blocuri. Mă, tu crezi că mă faci pe mine tu, mă? Mă, cum de nu l-am luat? Fugi. Și, ce prost s-a băgat singur în lavă. Mă, nebune. Gata. Gata, mi-a dat rectul. Fugi. Perfect. Nu. Băi, nu ce țin tare, mă. Pe ia să de când ai tu. De când mă bați tu pe mine? Nu știu cine e. E român Dragoș. Ce faci, Dragoș? Acum mă numele. Băi, GG, sunt român. Român, nu contează. Ok. Haideți să ne mai găsesc cum merge pe jur, perfect. Pac, 9, 8, 7, că eu așa le bag. Căm un măr. Și ăla am ca la fel. Pac. Na. Da. Ok. Pe jur și pe să-l batem. Hai mă, îl batem, am zis. Nu tot la pe unde dăm încă. Bă, da, dă-l încolo, frate. Ce facem? Ne batem cu arcul sau sabia? Nu înțeleg. Băi! Ați văzut cum a dat? Bun. Pe cam am jucat acest episod. Știu că a fost cam scurt, dar n-a ieșit dimineață și n-am chef acum. O să mai pierdem și meciuri. Bun. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, uitați să dați butonul de like. Eu am fost Alex, iar noi ne vedem data viitoare. Pa!